În continuare vom exemplifica prin câteva aplicații trasarea graficului funcției de gradul 1. Astfel, pentru funcția definită pe R cu valori în R, f de x egală cu 8x minus 4, știm că graficul funcției de gradul 1 este o dreaptă. Suntem în cazul general când domeniul de definiție este R, deci graficul este o dreaptă. Știm că două puncte determină o dreaptă, așa că vom da două valori pentru x din domeniu, în speță din R. De exemplu, dacă x-ul este 0, obțin f de 0, adică 8 ori 0 minus 4, și am obținut și primul punct de pe dreaptă, și anume punctul de coordonate 0 și minus 4. Și pentru o altă valoare a lui x, de exemplu pentru x egal cu 1, obțin o altă valoare a ordonatei, și anume 8 ori 1 minus 4, dar înlocuim x-ul cu 1, și obțin 8 minus 4, adică 4. Și cel de-al doilea punct de pe grafic are coordonatele 1 și 4. Având două puncte ale dreptei, putem trasa dreapta. În anumite condiții puteți considera un al treilea punct de pe grafic pentru o simplă verificare, adică dacă cele trei puncte nu sunt colineare, înseamnă că sunt greșeli de calcul. Punem cele două puncte pe grafic, punctul A de coordonate 0 și minus 4 pe axa OY, că este vorba de ordonată de Y, și în sensul său negativ. Și aici avem punctul A. Iar punctul B de coordonate 1 și 4 de data aceasta pe sensul pozitiv, ducem paralele la axe și obținem punctul B. Unind cele două puncte, obținem graficul funcției f format din dreapta AB. Pe un caz particular vom trasa graficul funcției f definită pe intervalul închis 1 infinit cu valori în R, f de x egală cu 3x minus 4. În acest caz, pentru a trasa graficul funcției, vom da o primă valoare a lui x, și anume 1, numai decât 1, pentru a determina capătul semidreptei, pentru că în acest caz graficul funcției va fi o semidreaptă. Înlocuim x-ul cu 1 și obținem 3 minus 4, adică minus 1, și punctul de pe grafic, capătul semidreptei, și anume punctul A de coordonate 1 și minus 1. O a doua valoare a lui x poate fi luată la întâmplare, dar atenție, mai mare decât 1, pentru că așa spune domeniul de definiție. Vom considera 2 și f de 2 obținem că este 2, deci al doilea punct are coordonatele 2 și 2. Și acum suntem în stare să trasăm graficul funcției în această situație, și anume punem pe grafic cele două puncte, A de coordonate 1 și minus 1, 1 pe OX, valoare sensul pozitiv, minus 1 pe OY. Ducând paralele la axe, obținem
primul punct de pe grafic și apoi 2 cu 2, sensuri pozitive atât pe o X cât și pe o Y și obțin punctul B mare de coordonate, cum spuneam, 2 și 2. Deoarece punctul A este capătul acestei semidrepte, vom uni A cu B, iar apoi vom trasa graficul mai departe spre, infinit. Iar A va fi capăt închis al acestei semidrepte. În concluzie, graficul funcției f este intervalul sau, semidreapta închisă a B. Ne vedem în următorul clip.